Bună, dragul meu săgetător! Bine ai venit la previziunile pentru energia lunii ianuarie 2023. Bun găsit! Sper că ai încheiat sau că închei un an liniștit. Drept urmare, îți doresc pentru următorul an prosperitate, voie bună, sănătate și iubire. Să ai parte de oameni buni în jurul tău, de reușite așa cum ți le dorești pe toate planurile și nu în ultimul rând de vindecare. În anul 2023 până pe 16 mai ne va susține Jupiter din Berbec. Acest tranzit înseamnă că vom avea spirit, curaj, dorința de a ieși din zona de confort, ne putem redefini eu-ul, putem avea curaj să devenim antreprenori sau să facem niște schimbări care produc un marcaj de durată pentru următorii 12 ani. Vă doresc tuturor minte limpede, armonie și pace în suflet. Haideți să vedem ce aduce luna ianuarie pentru toți cei care au soarele, luna și ascendentul în Săgetător. Înainte de a împărți cărțile de tarot, vreau să văd care este mesajul de la univers pentru voi, de la divinitate, de la forța supremă în care voi credeți. Un mesaj pentru Săgetător. Bine ai venit, divin masculin. Pentru voi amprenta va fi pe energia masculină, în sensul că este momentul să acționați. Aveți în gând lucruri pe care le doriți din suflet și ceva ce are legătură cu pasiunea voastră și cu curajul, ceva legat de hobby-uri, de pasiuni, de micile plăceri ale vieții, dar și un vis măreț. Pentru voi luna ianuarie va fi clar o aliniere între ceea ce vă doriți voi din suflet și ceea ce ați strâns acolo cu multă pasiune. Este un moment bun să devină realitate. Numărul 19 vorbește despre o apropiere de închidere de ciclu, poate pentru care aveți nevoie de curaj. Vom vedea mai departe. Împart cărțile și apoi continuăm cu niște mesaje de la oracol pentru Săgetător în relație, pe planul material și pentru sănătate. Bun. Ce alte mesaje mai avem? Ce este important, ce stă la baza subconștientului nostru și la ce anume trebuie să fim atenți în luna ianuarie. Iată, o dorință foarte mare stă să iasă la suprafață. Casa. Unii dintre voi vă doriți cu foarte mult aplomb și cu foarte multă ardoare casă. Fie o casă, un loc al vostru, căruia să-i spuneți acasă, fie vă doriți armonie în casă. Avem aici o lebădă și lebăda simbolizează frumosul. Apa din această imagine este lină, liniște în casă, armonie în casă. În egală măsură, unii dintre voi aveți așa în minte un plan, o idee să schimbați locul în care sunteți, să schimbați țara, poate. Aici este hoțul, dar tărăgănați, vă tot gândiți și vă tot răzgândiți în ceea ce privește această dorință voastră de suflet sau vă doriți acum armonie în casă pentru că ați avut parte de neplăceri. Posibil unii dintre voi să fie avut o pierdere în 2022 pe care acum să doriți să o recuperați. Fidelitate, cățelușul. Posibil să fie avut parte în relația voastră de ceva neplăceri, însă luna ianuarie, după cum vă spuneam, vine cu forță brută, efectiv nimic nu vă stă în cale și aveți acest prilej să clarificați lucrurile, indiferent de aria la care ne raportăm acum. Văduvul.
regretați ceva ce a apus. Deși regretați ceva ce v-a întristat în trecut, sunteți foarte pregătiți pentru un viitor mai bun. Rememorați niște evenimente care v-au întristat în anul ce tocmai se încheie sau s-a încheiat, în funcție de când accesați clipul. Drept urmare, este bine să luați această decizie și să treceți la acțiune. În legătură cu relația voastră, unii dintre voi sunteți foarte tăcuți și sobri în relația voastră sau aveți așa o stare de neliniște, nu știți dacă partenerul vă iubește sau nu știți unde stați, unde vă poziționați. Pentru cei care sunteți singuri, vestea bună este că dacă voi abandonați acum acest sabotaj lăuntric pe care vi-l faceți și această lipsă de neîncredere, în anul ce urmează se sfârșește cumva tristețea voastră, iau sfârșit regretele voastre și ajungeți la această armonie, mai ales în relații sau în parteneriate sau în familie pe care o doriți. La relație avem 3 de cupe, cavalerul de monede, asul de bâte și regina de monede. Foarte frumos! Luna ianuarie, dragii mei, vă găsește cu această dorință. Este ceva acolo în sufletul vostru care vă împinge către o acțiune, posibil unii dintre voi către o energie feminină. Indiferent dacă sunteți bărbat sau femeie, în luna ianuarie, energia masculină, care simbolizează acțiunea, curajul nostru, va ieși la lumină. Vă va împinge să mergeți către cineva și să declarați cu pasiune sau vă doriți pe cineva cu pasiune. Aveți aici o dorință, vreți să faceți o ofertă stabilă sau cineva vine din trecutul vostru și vă bucură cu pasiune, evident, și cu împlinire, cu stabilitate. Văd aici că, efectiv, în prima săptămână veți fi bucuroși, este o energie ușoară, pentru ca mai apoi, în a doua săptămână, cumva să vă lovească un sens al stabilității și să vă gâdile așa energia să fiți determinați, să luați o decizie care să vă ducă către împlinirea voastră, către stabilitatea voastră. Regina de monede este cumva echivalentul acestei case, da? Ca și simbol. Este o energie foarte frumoasă aici pentru voi. Ce ne bucură? Iată, 5 de bâte. Ieșiți dintr-un conflict, ieșiți dintr-o ceartă, încheiați o ceartă și acest lucru vă ajută foarte mult. Sau aveți prilejul să ieșiți efectiv dintr-un conflict, indiferent care ar fi el sau cu cine ar fi el. Că vorbim de familie, că vorbim de anturaj, de un prieten sau de persoana iubită. La ce vă gândiți aici să faceți? 8 de monede. Vă gândiți să depuneți un mic efort sau vă gândiți la cum să faceți pentru voi lucrurile să funcționeze în acest domeniu al relațiilor. Și veți fi foarte meticuloși, veți pune un plan foarte bine structurat la bătaie, da? Pentru asul de bâte avem regina de bâte. Veți avea curaj și este important să nu vă răzgândiți, să acționați din intuiție, veți avea un impuls major să faceți ceva. Urmați-vă sufletul, pentru că rezultatul va debloca o situație, indiferent de cum se vor așeza lucrurile, voi veți debloca această stagnare, acest sabotaj. Și pentru regina de monede avem cavalerul de cupe. Deblocați efectiv frecvența iubirii. Dragii mei, în luna ianuarie voi veți avea prilejul să luați o decizie importantă pentru voi, care vine din sufletul vostru, dar
cumva mai degrabă din spiritul vostru, din focul vostru interior și vă veți gândi cum să rezolvați ceva ce are legătură cu relația voastră. Veți lua o hotărâre sau puteți lua o hotărâre, puteți întreprinde o acțiune care va avea rezultate foarte bune pentru voi, benefice și care vă vor debloca efectiv frecvența iubirii. Dacă sunteți în separare, puteți încheia această separare, fie ajungeți la un consens cu persoana iubită, fie realizați că puteți merge mai departe pentru că aveți cum, efectiv aveți cum. Dacă sunteți persoane singure, cumva deveniți magnetice, atrăgători în ochii celorlalți, pentru simplu fapt că ați emis din gând această dorință. Cum vă veți simți voi pe interior, se va reflecta în exterior. Iau aici o carte oracol pentru relație în 2023, luna ianuarie. Au ieșit două. Cineva vă invită la un drum sau cineva vă face o invitație. Se creează o conjunctură prin care veți avea o șansă să porniți pe acest drum al deblocării frecvenței iubirii și prin această decizie pe care voi o luați, ajungeți la împlinire. Pe plan material avem pusnicul, cavalerul de cupe, 8 de bâte și 8 de spade. Pe plan material aici, posibil să fi făcut bilanțul anului anterior și să luați o decizie în legătură cu lucrurile pe care vi le doriți. Unii dintre voi clar văd că vreți să plecați în străinătate sau că aveți cumva un plan să vă schimbați serviciul și ajungeți într-o conjunctură internațională sau să schimbați țara în care locuiți. Dar aveți o mică teamă aici de necunoscut. Este o spaimă, o teamă, stați ușor ca pe ace și nu știți exact ce să faceți. Energia lunii vă spune să aveți curaj. Voi sunteți curajoși, voi sunteți exploratori, înțelepți, cei care nu stau locului, cei cărora le place viața. Regele de spade vine și spune că trebuie să fiți obiectivi, detașați, să nu fiți emoționali în deciziile pe care le luați, pentru că este un moment bun să trageți linie și să vedeți către ce vă îndreptați în viitorul vostru. Este o energie foarte înțeleaptă, foarte calculată, detașată, dar deșteaptă, isteață. Veți găsi niște soluții optime, clare, lucide pentru ce aveți de făcut de acum înainte. Cum să ieșiți din această stare? Da, posibil să fiți ușor nemulțumiți cu bilanțul anului trecut, dar, dragii mei, pusnicul vă spune aici să fiți obiectivi. Efectiv, să nu vă lăsați impresionați de niște lucruri, nu știu, sentimentale sau să nu vă implicați emoțional sau personal într-o situație, ci să priviți clar și calculat, pentru că puteți face niște schimbări foarte benefice pentru voi începând cu luna ianuarie a anului viitor. Și cavalerul de bâte spune este timpul să acționați. Efectiv să acționați deja, acum, să luați această hotărâre pentru că vă deschide noi orizonturi care vă vor împlini, adică veți împina pe plan financiar utilul, dar cu plăcutul. Ce găsiți voi nou în calea voastră în acest domeniu va fi cu un sens de pasiune, va crea o anume plăcere. Pe plan emoțional avem regina de spade, luna, 7 de bâte și marea preoteasă. Pe plan emoțional, dragul meu săgetător, este momentul să pui niște limite sănătoase și niște condiții în exterior sau pentru cei cu care intri în contact, despre care tu știi exact ce hram poartă și ce vor de la tine, pentru că
iei lucrurile personal, ai această energie aici care îți creează un conflict interior și neclaritate, niciodată nu știi cum te poziționezi, dar cumva ajungi tot timpul să fii o victimă și să nu-ți porți de grijă, să lași de la tine. Iată că anul 2023, pentru că are și niște tranzite majore foarte importante despre care vom vorbi separat la momentul respectiv, îți spune că nu este un an în care noi să dormim, ci este un an în care noi să ne trezim și să facem efectiv ce este cel mai bine pentru noi. Nu este un an în care să fim emoționali, ci este un an în care să fim obiectivi, să avem mintea limpede și să pornim către drumul nostru, către visul pe care voi îl aveți. Marea Preoteasă are ca și clarificare judecata. Este timpul să ne trezim. Asta spune judecata. Mă trezesc la o nouă viață, înțeleg că am o nouă șansă și este bine să profit de ea. Pentru lună, judecata mai înseamnă și o posibilă împăcare cu cineva din trecut. Poate este momentul să faceți lumină, să aduceți lumină aici în ce vă doriți, pentru că altfel rămâneți blocați în această energie de a nu putea controla nimic din viața voastră când vine vorba de relații. Pentru lună, am 7 de cupe, iată, se clarifică neclaritate cu neclaritate. Este nevoie să luați o hotărâre, să alegeți, aveți opțiuni, aveți alegerea la îndemână, ce vreți să faceți de aici înainte. Și se repetă 3 de cupe. Alegerea voastră, să știți că pe termen lung va aduce bucurie. Iau și pentru aceste zone câte o carte oracol. O călătorie. Iată că la nivel financiar sau pe plan profesional doriți o schimbare. Este o carte de acțiune aici, este o carte de acțiune aici. Este momentul să decideți care este următorul vostru pas și este momentul să fiți obiectivi când faceți această alegere. Iar la planul emoțional avem aici speranța. Trebuie să aveți încredere în alegerea voastră, în intuiția voastră și în sufletul vostru, pentru că veți lua o hotărâre care vă deblochează energia iubirii. Puteți ajunge la o relație stabilă cu cineva, fie cu cineva nou, fie cu cineva din trecutul vostru, cu care ajungeți la un sens de stabilitate și de armonie și puteți ajunge la împlinire, fără obstacole. Din nou, bucurie. Dragii mei, hotărârile pe care voi le veți lua, dacă nu arată rezultate imediate, pe termen lung, vor produce niște schimbări foarte bune care vă aduc bucurie în viață. Ca sănătate, partea de Scorpion, pentru doamne, pe partea de ginecologie, vă sfătuiesc să aveți ochii deschiși pe partea de sistem limfatic, pe partea de plămâni, din nou, atenție, și pe partea de piept, de capul pieptului, de respirație, să fiți cu băgare de seamă, da? Bun, la fel, la inimă, atenție la ușoare palpitații. Ca semne astrologice avem așa: toate semnele de foc, dar predominant berbecul. Avem racul, avem taurul, avem pești, avem leu, avem săgetător, avem taur și fecioară. Pe partea de plan financiar avem berbec, avem gemeni, avem toate semnele de aer, dar gemeni și balanță mai predominant. Avem gemeni, avem săgetător, vă avem pe voi, avem pești și avem fecioară. Foarte multă obiectivitate este necesară. Iar pe partea aceasta de emoție și plan de sănătate, avem rac, avem pești, avem toate semnele de aer, dar mai predominant vărsătorul, avem rac, avem scorpion, avem săgetător și din nou scorpion. Talismanele pentru ianuarie.
Situația se schimbă, exact cum vă spuneam, veți ajunge să aveți parte de frumusețe, de lucruri ușoare, veți trăi un bazm, stabilitate, avem ancora, inițiala A de 2 ori, inițiala A e ca la baterie, știți, multă putere, inițiala J, care poate însemna bucurie, dar și că toate zilele de joi din luna ianuarie vă sunt benefice, semnul Scorpionului și semnul Gemeni, care înseamnă că trebuie să fiți obiectivi și să treceți peste traume, peste durere, să fiți luptători. Scorpionul este războinicul, este cel care poate orice. Aveți aici bucurii pe parcursul întregii luni. Avem aici un talisman care spune să nu vă dați bătuți și cifra 3, pentru că lucruri bune vor veni pentru voi din univers. Ce mai văd aici este că trebuie să reluați o situație din trecutul vostru, posibil pentru unii dintre voi din copilărie, și să faceți pace cu trecutul, cu începuturile voastre în lumea în care trăim. Cumva vă vor fi de foarte mult ajutor. Dragii mei, vă mulțumesc tare mult pentru sprijin, vă mulțumesc că sunteți aici cu mine, să aveți un an 2023 magic, mult curaj, căci la voi despre asta este vorba, și reușite majore. Vă îmbrățișez cu sufletul, la mulți ani și pe data viitoare. Pa, pa!